Cotlet de porc 16 lei 1. Păi și noi ne plângem de prețurile din România. Nu e bine, iubire, recunoscătorii se duc la piață. Cum să dai 46.000 pe kilogram? Așa este. Și arată așa. E ofertă la 7-Up și e 1 leu doza. Ți-am zis că se poate și mai ieftin. Mamă, 1 leu o doză. Chiar și așa, cu aceste prețuri, noi nu suntem convinși să gătim acasă. Deci aici diferența asta de a cumpăra de la market și de a mânca în oraș este atât de mică încât nu prea merită să mănânci acasă. Poate vă înțelegeți greu cu mâncarea vietnameză sau nu aveți curaj să încercați. Stați liniștiți, veniți în Vietnam. Au și crembuși, au și iaurturi, au și brânzică. Dacă vii la supermarket, poți să găsești și niște viermi de mătase. Îmi place că ei tratează foarte frumos viermii aici. Sunt considerați fructe de mare. 4 lei cafea. Cam în 4,50. Și Iasmine, asta îi place că avem și cafea, avem și căței, avem și prăjituri. În orice caz, bucătăria vietnameză, deși poate să pară destul de ciudată, pentru noi este foarte, foarte bună. Uitați ce bine arată burta asta pe care o face domnul printr-o tehnică foarte specială. N-am mai văzut-o până acum. E printre cele mai ieftine sandvișuri cu porc de până acum, să știi că e doar 25.000 și primești și apă, și flori naturale și experiență. Salutare, oameni buni și frumoși, am venit într-un loc special să mâncăm ceva tradițional, este vorba de banh mi, dar hai să vedem mai departe de ce e atât de special acest loc, o să ne spună Iasmin câteva vorbe. Alex, bună, sunt aici, în spatele meu este acest domn care pregătește burta de porc. E foarte special acest loc pentru că burta e făcută în vasele acestea de lut uriașe, arată foarte crocant, delicios, așa că o să luăm singurul lucru care se servește aici, de fapt se servesc două lucruri, burta separat sau sandvișul banh mi cu această burtă de porc făcută în vasele de lut. Deci o să comandăm și suntem curioși. Uitați ce bine arată burta asta pe care o face domnul printr-o tehnică foarte specială, n-am mai văzut-o până acum. E un vas dintr-un lut, în centrul lui este un jar și ele se prepară aici frumos, așa, în liniște, în tihnă, cum îmi place mie, uite, le și bate așa, de măsoară la ochi, nu? Mamă, nici deja îmi plouă în gură. N-am mai văzut așa ceva, sincer, până acum. Banh mi-ul și aici se comandă cu de toate, cum la noi și urma cu de toate, așa zice și aici, nu? Banh mi cu de toate. Oh, thank you. Da? Cam în... Mamă, îți dă și apă la 25.000. Super preț, super bine. calitate și arată și bine, da, adevăr. Și ne schimbă și florile, fii atent. Wow. Deci, doamne, astea de Thank you. adorabile. Nu pot să cred ce flori ne-a pus la magazinul ăsta. Hortensii, parafi. Și uite, adică băncuțele vezi că sunt mai profi. Da, sunt. E printre cele mai ieftine sandvișuri cu porc de până acum, să știi că e doar 25.000 și bine, primești tot. și apă, Da. și flori naturale și experiență. Că vezi exact, sper să fie și gustul la fel de bun. Ia să vedem. În interior, are burta. Are ceva, dar ne-a făcut economie la carne, nu? Mai Deci, pus pe puțin. fundal s-au de bocănitul ăsta că domnul taie, dar am decis să luăm toate sunetele, să nu mai filtrăm vocile, să auziți tot ambientul. Stai că mai au gura. Ia. Deci la a doua gură te prins mai Tu bine știi, de de pe gust. prima gură nu luasem porc decât coriandru și soza. E super crocant, asta e partea bună. Și juicy și crocant. Ia gustă și tu. Excelent, dar mie îmi place foarte mult că asta este Vietnamul ăla autentic. Vezi și liniște peste duțele astea așa și cum gătește domnul Antihin așa acolo la butoaiele alea. Hai că o să iau să gust și eu, sunt foarte curios. Îmi place că, în primul rând, pâinea este foarte, foarte proaspătă. Deci, sincer, ai văzut cum s-a făcut la noi dacă am ținut o zi acasă, sau umeziță. Deci e foarte proaspătă și crunchy, așa. Gustul este complet. Adică simți și porcul, și legumele, și destul de picant, atât de picant încât sunt destul de roșu pe față la câtă picanterie am mâncat pe Ți-ai aici. găsit o scuză că tu erai deja roșu și acum îmi spui pe cadru că de la porc. Da, deci suficient de picant, asta e clar. Bun, I-aș bun? putea da un 10 din 10 în categoria banh mi, dar sincer îmi place chiar foarte mult. Din ce tip de banh mi am mâncat până acum, ăsta e foarte echilibrat. Mă cam enervează banh mi-urile alea foarte mari, am mai prins unele, care sunt dolduri așa și nu prea poți să le mănânci și curg, sunt foarte zemoase. Mă rog, mie ăsta îmi place că e echilibrat. Bun, m-am săturat eu ce m-am săturat, dar carnea asta de porc era păcat de ea să o lăsăm Și așa. dieta? Și dieta, de știi cum e, de luni încolo. Acum fiind weekend, fiind materialul, n-am putut să mă abțin. Uite de ce bine arată. 80.000 a fost porția asta, dar e destul de generoasă, adică zdravă de-a dreptul.
Ia zi bine. Ai început să guși de aici din extra porția de carne? Chiar n-am gustat-o. Eu am gustat Ce deja. bun? Este încă bun, este ceva divin. Îmi amintește așa de gretalele alea din România când făceau scăricică din aia cinstită, stropită așa din abundență și cu o perică. Ia stai că prind și pe Iasmin acum în timp ce gustă. Putem spune că acum nu este pe sănătate, că nu avem berică, avem cu apă. Avem cu apă, Echilibru. avem cu, da, fără alți carbohidrați, mai mult carne și un pic de pâine. Cum ți se pare? Dacă este separat așa este ok sau mai mult îți place în banh mi? Că acolo ai și mai multe ingrediente. E bună? Da, cred că da, îmi place mai mult cu pâine. Da, da, așa este. Adică aici e carne efectiv, macăr să zicem. Ceai că mai îmi pun în pâine. Tu te-ai orientat, da, și mai ai și pâine. Într-adevăr. Vrei și tu că-ți dau? Mai Ești vreau tu, un pic Feli. așa, da, sigur că dacă îmi place, îmi place. În orice caz, bucătăria vietnameză, deși poate să pară destul de ciudată, pentru noi este foarte, foarte bună și găsești foarte multe variante de a mânca. Nu față de cea chineză. Da. Nu găseai așa bunătăți, adică ai și un iz așa ușor european, ai și franzelele astea pe care le faci în sandwich, ai și carnea de porc. Și în cel mai rău caz ai și restaurante o grămadă occidentale. Exact. În cel mai rău caz, dacă Exact. chiar nu ți se potrivește nimic, nu rămâi nemâncat. Exact. Și asta încă o dată se întâmplă la orice colț de stradă, deci ai foarte multe variante, iar prețurile din punctul nostru de vedere sunt foarte avantajoase. Dacă nu mergeți evident în zonele alea ultra-centrală, unde noi spunem că de obicei sunt așa tourist trap-uri, adică sunt prețuri mari și produse slabe calitativ sau chiar netradiționale. Mamă, cât de crocantă e coada. Da? Mă întreb dacă se aude în microfon. E mega crocantă, deci atenție la lucrările dentare. Nici nu pot să zic fraza. La un moment dat să o scuip un dinte. Trebuie grijă mare la astea mega crocante. Între timp a început să plouă destul de zdravăn, exact în ziua în care m-am îmbrăcat și eu în cămașă așa să fiu mai aspectos. O să ne fac chiar ciuciulete, n-avem nici nu știu pelerina dacă sigur avem sub șa. Dacă așa arată lucrurile aici în sezonul ploios. Da? Deci suntem în sezonul ploios, mai e un pic de soare, mai e un pic de perioadă uscată, după care poate să plouă. Ceea ce nu ne deranjează foarte, foarte tare, după cum puteți vedea, poporul vietnamez își urmează cursul, da, își urmează viața, fără să aibă un deranj în sensul ăsta. Ce faci, mă? Iasmin m-a nebunit la cap să o aduc aici, la cafeneaua asta unde sunt căței ăștia simpatici. Ia uite aici. Sorry, food tap. No problem. Deci sunt cei mai simpatici căței din stațiune. Cum ai zis că îl cheamă pe ăsta? Două. Și mai or mai, yes. Mai, corect. Ce faci? Ce ești? Uite cât de mic e. Deci tu știi cât e atâta. Dar îi place dacă nu vină? Nu. Și mereu refrezează pe spate, zici că l-a bătut vântul. Gâci, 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 gâci. Vezi că mă ling căței. Nu cred, de ce? Nu știu, mă ling pe picioare. Cred că am picioarele sărate. Ia uite, a făcut cu rândul acum. Dău, ce Ba mă faci linge tu? unul, ba mă linge celălalt. Uite ce simpatic. Dar mă Dă, distrează. vino aici. Ce fă, mă? Îți place că este Doamne, sărat dar piciorul ce meu? mic e, deci nu mi-e De, super mic, zici că e uiță, așa e. chiar Și noi mic ca suntem o aici la doamna bebelușă. care are o cafenea și care se numește exact așa, cu cafeneaua cu căței, nu? Cam asta e denumirea locului. Little Dogs se numește. Little Căței Dogs. mici. Da, căței mici și simpatici. Uite ce s-au pus acolo la mângâiat. Și e foarte drăguță doamna, pentru că ea aici are niște chestii care să fie așa de mâncat de ale casei. Uitați ce bine arată preparatele. Are tartă cu, din asta, cum se spune, cu bezea. Mai are și pe aici alte tipuri de, nu știu, sunt tot felul de dulciuri pe aici. Nu le-am încercat pe toate, noi am încercat până acum asta cu bezea și cu lămâie. Și aceasta, dar vedem cu cine mai servește. Am cerut și o cafea. Și cățelușii sunt foarte, foarte simpatici. Ce faci? Ce E faci? lene acum să așeză prea bine. Da, e într-o lene nea totală. Să uite așa cu niște ochi mari la mine. Dar de cea mai tare e poziția lui Dău, care stă așa pe burtă, de zici că e, Da. zici că e un covoraj. Zici că e un covoraj, da, uite, s-au pus așa. Ce bun. Mega simpatic. Îți dau așa o stare de bine căției de aici.
Vezi, zici că Xing Xiang, asta e albă sus, neagră jos, asta e albă jos, neagră sus. Foarte, foarte fain. Vezi că doamna uite, a făcut dresaj? Și dă din codiță, uite cum dă. Știu care e asta, păi tu nu știi? Dacă asta e aia salted coffee, are cremă sărată deasupra, deci e asta. Asta e salted coffee. Și asta are cremă de cocos, deci și a ta. Cum e cafeaua la tine? Foarte bună. Foarte bună? La mine este cea mai bună. Eu nu înțeleg cum de mereu cafeaua pe care o bei în oraș e mai bună decât aia pe care o facem acasă. Bine, noi nu ne facem sărată, dar cafeaua în sine e mult mai gustoasă, mai aromată, nu Ia știu. gustă un pic de asta. Să vezi cum e. Dar trebuie să o amesteci. Dar lui Alex nu-i place să amestece. Toată lumea zice mix. Îmi place să beau pe staturi așa. Hai, zi cum e. E super bună. E super cremoasă și are gust de cocos intens. Deci, Teach my doamna language. asta are Hai aici mai, niște haide, prețuri vino. incredibil de bune. Cât ai zis bine că e o cafea? Că nu mai dă în conversie. O cafea 4 lei sau ceva genul. 4 lei o cafea. Cam în 4 lei 50. Și azi bine asta îi place că avem și cafea, avem și căței, avem și prăjituri. Și totul se întâmplă aici. E o străduță și cum vă povesteam în toate episoadele anterioare, asta îmi place, că doamna asta aici locuiește, cel mai probabil. La parter și-a făcut business-ul cu această zonă în care gătește, le dă o cafea și așa mai departe. Vecinii din dreapta au o tarabă unde vând niște banane, niște ouă. Adică aici toată lumea are această chestiune de a face câte un bănuț. În stânga, doamna asta ce mai vinde? Ia să vedem. Uite, vinde, nu știu ce are, niște plante din astea uscate, niște chestii medicinale. Îți pune ventuze din alea ca să, dacă ai problemă cu răceala, cu ceva, să te vindece. Și uite, doamna la de la vecina a luat niște banane, că astăzi vecina e la vânzare. Vezi că data trecută când am venit noi nu era cu vânzare. Cred că vecina nu știe, cred că mai ea uneori și nici nu-i zice. Da. Că și ele le dau copiilor prăjituri uneori sau așa, schimbul. Da. Deci se face și un mic troc. Cam așa arată o zi la noi ploioasă. Cam asta poți să faci într-o asemenea zi. Să ieși, să mănânci, să bei o cafea, să te bucuri de ce-ți oferă o zonă. Ia să vedem cu ce te lauzi aici. E mega bună că e așa densă. Chiar e bună să fie. Mai au gură, poate a doua oară te răzgândești. Am ieșit și noi puțin din casă să venim în oraș și cum afară plouă de azi dimineață destul de susținut, am venit cu scuterul aici frumos, ca toată lumea. Ne-am udat puțin până să ajungem, dar asta este viața în Vietnam cu un pic de sezon ploios în, să zicem așa, propagare, că începe să fie sezonul ploios. Hai să vedem ce găsim la acest supermarket, adică este un fel de ce este iubire, un mall, ce e? E un fel de galerie a unui supermarket. Suntem foarte curioși să vedem și prețurile de la acest supermarket, să vedem ce mai găsim în interior și ceea ce mi-a atras atenție este că aici dacă vii cu motocicleta poți să o bagi înăuntru, în această spălătorie și să faci self-service inclusiv pentru scooter. Asta Bine că a noastră e deja spălată de la asta ploaie. e deja, îți dai seama, de la atâta ploaie e și spălată și curățată. Interior-exterior am făcut. Mamă, dar uite câte motociclete sunt aici în parcare. Adică mașini, n-am văzut atâtea, erau câteva în parcarea de la exterior, în schimb motocicleta e bază. Incredibil de multe. De suveniri din supermarket? 180.000. Da. Au mai multe modele și au și micuțe. Foarte Drăguț. fani alea mici. Dacă mă întreb pe mine, alea mici sunt și mai drăguțe. Păi da, pentru că sunt pentru copii, uite ce frumos sunt. Astea mici sunt 130. 180. Superbe sunt. Deci Mamă, bine, aia asta de este copil pusă la doamna aia. modelul de purtare a șepcii vietnameze, vezi? Nu vrei Deci să potrivești, ar trebui una mai mare. Deci vezi, cu pălăriuța aici sus. E prea mică pălărița aia, mai bire, pentru doamna asta. Păi să-ți acopere așa, cât să nu te plouă prea tare, cam asta e ideea. Uite, poți să ieși costum de baie. E bine că aici se găsesc tot felul de chestii pentru plajă. Poți să-mi iei și costum de baie cu America. Găsești absolut orice ai uitat acasă. Și pentru copii, iar prețurile de aici, ia, cât e bine. Zi-mi așa, cam ce-ți place ție la ochi ca să putem să nu uităm după ceva. Uite, eu am văzut ceva practic, am văzut bluza aia termică. 375.000 un costum. Ok. Nu e cel mai ieftin Nu e și cel nici mai- cel mai frumos. Uite, dar bluza asta ți se pare practică? Eu la asta mă uitam.
Are și mânești Da, lungi. e cam ce am văzut eu pe plajă, cam asta e moda Cam asta e vietnameză. moda, da. Și la buricul gol, nu? Și asta cam cât Da, este? pentru că normal trebuie să ai un trup zvelt. Asta. Și Da. cu fustiță, cu pantalon, asta e Ai așa și de cu fitness pantalon. pe plajă. Ah, e tare, Asta set, chiar e set. mișto. Da, chiar e mișto. Vezi că poate fi. 405.000. Vezi că începe să-ți placă așa ușor, ușor. Ia mai uite-te odată. Ia uite, iubire, să nu zici tu că nu mă gândesc la tine. Ia uite ce ți-am găsit aici. Frumos costumul Da, ăsta. dar mie îmi place mai mult asta cu fustița. Ah, da, foarte tare Uite. și ăla. Bă, dar sunt foarte Că sunt mișto foarte bune, realizate, da. pentru că oamenii aici fac și sport pe plajă și Da. e bine să fii mai acoperit, că dacă te ridici... Ah, și ai slip de desubt. Păi da, Ah, că ai foarte ți amintești tare. pe bătrâna aia de stătea în cap. Dacă stai în cap Da. și îți cade fustița, nu poți Da, să rămâi faci fundul gol. show-uri pe plajă, nu-i bine. Da. Și au Am multe înțeles. modele. Foarte mișto. bine arată toate și prețul pare destul de standard. Asta bine, 395. 400.000. 400.000, 450.000. Mamă, ia uite asta. Ia uite, zici că e Wow, de dansuri, de da. societate. Da, dar asta poți să porți și seara în club, știi? Dacă... Da, E plajă bun, direct în uite club, ce nu? mișto vine, da. Foarte mișto. Wow. Foarte tare. Cum stă? Păi să știi că foarte bine, chiar aș insista să probești ceva dacă mă întrebi pe mine, sincer. Nu știu dacă poți. Am încercat să caut și ceva pentru mine, dar din păcate mărimile lor sunt mult prea mici pentru mine. Adică nu găsești XL sau L sau ceva de genul. Bluzele astea termice sunt drăguțe, într-adevăr, dar uitați-vă ce mici sunt și pantalonii ăștia de le au aici la set sunt din aia, de te și epilează când îi îmbraci. Sunt foarte, foarte micuțe, deci pentru domni mai complicat, adică uitați-vă ce pantalon aș, cred că nu-mi încap nici măcar pe un picior mie. Bine, au și genul ăsta de shorturi, ce drept, dar mărimea poate fi o problemă. Căutăm pe la hipermarketurile acestea să găsim și noi hârtie igienică la niște prețuri avantajoase. Aici hârtie igienică e destul de scumpă. Da, e ca țeva, adică și e o hârtie din aia, de are un strat 2 Da. și costă 2 lei hârtia. Cred că au rămas cu prețurile din pandemie, nu le-am mai actualizat. Au zis că a fost cerere așa de mare atunci de toată lumea cumpăra, încât au rămas cu prețurile astea. Măricele, repet. Deci nu e, adică nu e hârtie calitativă și costă 2 lei, 1,50 lei bucata, cel puțin. Nu uita să dai un like, un subscribe, un hype, acum că avem și această opțiune pe canal. În cazul în care îți place ceea ce vezi aici, este gratuit să faci asta și modul principal prin care ne susții. Îți mulțumim frumos! E super mare magazinul ăsta, are 2 etaje. Acum trebuie să venim la acesta unde să găsim și noi câte ceva de alegorii, pentru că jos era numai pe bază de Putea Durian. Durian, nu? Jos era numai pe bază de îmbrăcăminte și chestia asta de casă. Și aici începem să vedem lucruri Nu e interesante bine, pentru ei noi. recunoscătorii se duc la piață, cum să dai 46.000 pe kilogram Așa este. și arată așa când la piață e 27.000. Cu siguranță nu-i prea Wow. bine. Prețurile nu sunt prea ok aici. De ce să vii să cumperi de aici? Eu nu Și arată înțeleg. și foarte rău dacă mă întreb pe mine. Mai bine Localnicii mergem la nu bătrâcine noastră. știu, localnicii nu știu că aici e țeapă? Da. Mamă, 63.000 kg de avocado e destul de mare. Bine, probabil că poate oamenii nu știu exact prețul de la piața noastră. Adevărul e că și noi, dacă noi în România, la fel, nu ne ducem și ne cumpărăm chestiile de la Lidl, de la nu știu ce nu mai zic, și de fapt la piață, dacă noi nu mergem, nu știm prețurile. Așa e, dar mama mea zis de multe ori că ea merge la piață și prețurile din păcate sunt mai mari decât... Da, știu și asta. Nu știu, lăsați-ne Și în comentarii. De multe ori cam era care e discuția la realitatea. noi că părea că oamenii cumpără de la supermarket și le vând în piață. De nu la mai Metro, unde sunt destul de... care arată destul de ok, sau din alte hipermarketuri și apoi le bagă la piață. Mă rog, care e opinia voastră? Uite, Unde e mai uite. ieftin să le găsești? Ia, noi pe Dragon Fruit în general dăm... 30 de mii, noi dăm 15.000. 15.000, Sunt da. efectiv duble. Sunt prețul. dublu. Așa. Bine, și uite-te cum arată, ăsta e vestejir rău de tot și ăsta, uite-te și tu, are boală. Are poară. Bine, și ăla roșu e 35.000, adică gen, na, vrei roșu, ăla tot 15.000 la piață. 73.000 kg de mere. Să nu te prind că ți se face poftă de mere în Vietnam, da? Ca Deci și mere niște românești. plăcintă de mere, sincer. Arată bine, dar 73.000 kg de 3 ori, de 5 ori mai scump decât Dragon Fruit de la piață. Deci ai grijă, da? Mere și mandarine Mere pădurețe aș fi vrut eu. Ia nu. Nu zi. pot să cred așa ceva. 76.000 mango, la piață e 20.000. Șoc și groază. Deci, prețul Și mă șochează pe mine că mai sunt și localnici care cumpără de aici. ar trebui să mergem să le spunem unde găsești cele mai bune prețuri. Hai, Lubența mai cum e, la piață e 15.000, aici e 22. E decent. Dacă n-ai drum la piață, îți cumperi Lubența de aici, dar restul lucrurilor e mare țeapă. Asta e o zonă mișto, tot așa, de suveniruri, vezi? Dar mai mult coreeni sunt. Da.
Mai găsit o zonă așa de chestii de mâncare, dulci, care pot fi și suveniruri, dar foarte scumpe, 55.000 o ciocolată, adică Și tu te gândeai că... 75.000 doar pentru că scrie Hanoi pe ea, mi se pare... Suntem mințiți. Suntem mințiți. Așa e, da. Dar adevăr, branding-ul e frumos, da. Da, e 16 lei frumos, ciocolată dar- e cam mult, da. Îmi fac eu un print cu coperta asta și pun niște ciocolată poiană în ea și am rezolvat. Dar într-adevăr, cred că asta e o zonă foarte turistică, pentru că sunt mulți oameni care par a fi din Vietnam, dar ei nu sunt din Vietnam. Nu suntem prea satisfăcuți de ce am găsit aici, pentru că nu prea reprezintă specificul vietnamez. Se vede că sunt mai mult din asta de inclusiv coffee luat. Da, din asta la ambalaj, așa, cantitatea asta de obicei e foarte mică și foarte scumpă, în general. Da, pare că mai mult lumea a venit aici sincer să cumpere suveniri. Pare că oamenii pleacă și sunt super atașați de Vietnam și cumpără orice. Bine, și pentru coreeni ei își permit, că în Coreea prețurile sunt mai mari decât aici și chiar dacă sunt mai mari față de Vietnam, prețurile de aici așa, pentru ei tot e accesibil, știi? În hipermarketul ăsta ne simțim ca la duty free în aeroport, cam așa e toată experiența. Nu e cel mai autentic magazin local, o să vedeți dacă n-ați urmărit în vlogurile noastre din trecut și vă mai arătăm și în viitor, cam cum arată viața locală și de unde își cumpără localnicii produsele, pentru că nu e clar că aici suntem într-o zonă foarte turistică. O simțim la fiecare pas. 144.000 e ok. Da, uite, am găsit și noi un crevete în ăsta congelat, 144, 154 de mii, o Dar porție stai de genul puțin, mai ăsta. ții minte la piață cât era kilo? Nu mai țin minte la piață cât era kilo, dar asta e decorticat de gata. Cred că e un preț Da. ok. Uite, o gumă de mestecat, 26.000, 27.000, dar bine, nu e Orbit, cred că e un brand ăsta local. Asta pare Whirly sau ceva, dar varianta vietnameză. Mhm. Arată decent. Mamă, dar produsele sunt destul de multe, nu poți să zici. Mie îmi Poate- plac astea cozy. Asta vreau să zic, poate îți găsești A, ceva nu, de genul astea ăsta, nu că mai scozi. alergat un pic la Dar de magazine ce să-ți sunt găsesc. alți brand? Nu înțeleg. Astea cozy. Ah, cozi, da. 15.000, da, e bun prețul. Asta e prețul corect. Iasmin știe că m-a trimis la câteva lucrurile magazine. astea care se găsesc la toate magazinașele, prețurile sunt mai bune aici. Dar pentru produse autentice vietnameze, adică vrei caju de aici, mango de aici sau mai știu eu ce cafea, mai bine te duci la marketul local. Asta e ideea. Dar pentru Oreo sau mai știu eu ce branduri din astea de dulciuri, de snack-uri, băuturi alcoolice inclusiv sau sucuri, aici sunt prețuri mai bune. Azi că te văd eu, că abia aștept să văd cât e berea. Acolo e lucrarea de control. Deci, uite, o cola, o doză, e 10.000, adică 1,60 lei. Nu Mamă, înțeleg. 1,60 lei, stai așa că sunt șocat. Cum adică 1,60 lei? Da. Pe ultima oară când am plecat noi din țară era vreo 6 lei parcă. Dar nu e cel mai bun preț, am văzut chiar la 9.000 simplu, aici 9.900. Și oricum nu înțeleg care e oferta, că vine aproape același preț dacă o cumperi 6. Dar, mă rog, cam ăla e prețul. Hai Uite, să și mai am eu o întrebare la tine. Poți să ne spui ceva despre această Fanta? Nu, că eu am băut Mirinda. Ah, Mirinda. I-am cumpărat Iasmin eu Mirinda, dar n-am putut nici ea să o bea, dar nici eu. Adică Nu eu încercați chestii, adică încercați dacă Eu vreți ăla pe care riscul mănânc vostru. șobolan și orice, da, șerp și toate nebunile, la n-am Mirinda, putut. totul Tot, până la Mirinda Mirinda. aia mi-a pus capac, n-am putut. Hai să vă arătăm și cât costă o apă plată aici. Este 10.000. Deci 1,60 lei, 1 litru jumate de apă. Jumate. Sau 5.000 pe litru dacă e din asta mai mare, adică vreo 80 de bani pe litru. Bine. Nu erau chiar foarte bine prețul. Ce? Da. Super bun preț. Deci, uite, e ofertă la 7-Up și e 1 leu doza. Ți-am zis că se poate și mai ieftin. Mamă, 1 leu o doză de 7-Up. Da. Wow, Și am văzut, uite, Schweppes, dacă vrei apă tonică sau ceva de genul, 5.700, deci mai ieftin. Păi scuză-mă, bine, dar sunt prețurile super bune. Da, bine, noi nu bem băuturi Noi nu acidulate bem, nu în bem, general, dar- dar Încă o dată, știm cam cât sunt acasă și e incredibil. Uite, și un Pepsi cât e? La ofertă 9700. Hai că te-am prins cu lecția bine făcută aici, am găsit Corona. Dar atenție, noi nu bem Corona, pentru că am descoperit berea locală. Bine, nu e locală, e din Singapore, care seamănă perfect cu Corona și e mai ieftină, dar o bere Corona aici e 3 lei și ceva. 3 lei 50, 3 lei 80, cam așa. Chiar Dar bun mergem preț. la alea locale, ca să vedeți. Deci asta ar trebui să fie o bere scumpă dacă vrei așa. Ia uite, ăsta e raionul preferat. Hai să vedem aici ce prețuri au. Deci noi am băut genul ăsta de Tiger, nu? Da. Tiger Crystal, 2,60 lei, dar nu mi se pare așa bun prețul dacă stau să mă gândesc că
aproape atât ne-a costat pe noi la restaurant. Deci exact. ne-am dat 18.000 pe o sticlă din asta, pe o sticlă, deci Da, nu la era mai doză. mare, era mai mare. 18.000, adică ok, puțin mai ieftină, dar totuși era un restaurant. Da. Deci dacă stai să te gândești așa, într-adevăr, ai dreptate, că noi la restaurant am dat aproape cât e în market Adică ok, și era 2,60 cantitatea mai mare. e prețul ok, e puțin mai ieftin decât la restaurant, dar e mai ieftin cu 30 de bani. Exact. Nu e Mai o bine diferență bei la majoră. restaurant Mai bine bei la restaurant, că acolo găsești și rece. și localnicii, atmosferă, Da. se distrează, da. Da, exact, vine la pachet cu mai multe beneficii. Deci Da. prețul la bere, ok, Dar dar nu... nu știu ce se întâmplă la restaurante de dau prețurile atât de bune, sincer vorbind. O altă zonă de interes este și sogiul, deci sunt raioane întregi, Da, clar da, că asta suntem... e pentru cunoscători mai bine exact. să zicem că soju, deja din punctul meu de vedere, de e și pus lângă gin, pentru că e tărie, ea, cât are alcool asta? E tărie și noi am cunoscut prima oară această băutură la mama ei și anume în Coreea de Sud. 12% alcool, Da. cât un vin, dar Cât se un simte vin. tare ca o țuică. Sogiul ăsta merge bine cu fructe de mare Și merge bine mai ales când e frig afară. și ca când e la frig noi. afară. Da. Iasminei îi mai place și tipul ăsta de bere blanc, mie mai puțin. E o IPA așa mai, nu știu cum să o descriu. Mă rog, e destul de aromată, destul de dulce. Ca o limonadă cu Ca o bere, dar limonadă e cu bere. 2,60 o doză. Da. La noi cred că e puțin mai scumpă, asta e bere premium. Dar e interesant că aici o fabrică, Carlsberg sau Heineken, nu știu care produce și o produc aici în Vietnam, de aia e așa de ieftină. Da, da. Bune prețurile totuși, una peste alta, dar asta e ceea ce v-am spus că e interesant, că nu bat prețurile de la restaurante. Da, adică să dai cu 30 de bănuți în plus Da. la restaurant, mi se pare mult mai ok. Da, mie mi se Nu. pare interesant ce adaos comercial la un restaurant, dacă ei pot să vândă la prețul Nu mai ăla poți să mai totuși. faci conceptul ăla, hai că ne întâlnim și bem acasă înainte să ieșim. Da, N-are da. rost, Da. ce rost are? Ia uite, A, KitKat-urile astea astea. mi-amintesc iubire de Japonia, ia uite-le ce bine Astea arată. seamănă. Dar sunt 16 lei, în Japonia era, Ia, să vedem cine știe prețul, prețul corect, zine cred că 8 lei erau în Japonia Da? sau 10 lei. Deci era mai bun prețul în Da, Japonia, da, chiar da. jumătate zici? Păi da, că acolo cred că sunt produse, cred. Da. Deci erau la mama lor cum ar veni, nu? Bine, aici e ca ofertă de la noi, știi cum, 110. Probabil e că la noi, dacă ar fi în România, sigur ar fi mai scumpe decât aici. Absolut, nici nu discutăm. Deci băiatul ăsta clar e disperat pe noodles, dar ce zice Iasmin este că e destul de scump să găsești. 39.000 să cumperi noodles instant în condiții în care noi cu 50.000 mâncăm, avem un loc unde mâncăm vită cu orez și cu ou și cu salată. Iaurturile pe aici de obicei sunt destul de greu de găsit să fie așa ca la noi acasă, adică sunt dulci în general sau cu multe fructe. Dar ei oricum sunt mai mult intoleranți la lactoză, deci sunt mai mult pentru turiști astea. Ăsta e 2 lei și ceva un iaurt, dar e cu musli deasupra, cu cereale. Ăstea cu fructe la fel, cam 1 leu și ceva. Și simple, hai să vedem mai simple. Da, dacă găsim, că de obicei nu găsești. Asta e problema. Oh, uite, aici e ceva destul de rar, adică cașcaval, Brânză! brânză, da, brânzeturi. Iam. Deci, uite, putem să ne luăm feliuțe din astea, gourmet, la 65.000, nu știu cât înseamnă asta, cred că 9 lei, 10 lei, ceva de genul ăsta. Decent prețul, sincer, pentru o țară unde nu se prea mănâncă așa ceva. Mai avem și variante din asta de... Uite, cu ce e asta? Brânză Ci că topită seria cu- melon. Da. Seria căpșuni, doamne, așa ceva n-am Deci văzut. brânză cu... Pentru că la ei brânza asta cred că e mai mult ca un fel de desert, așa, dacă mă întreb pe mine. Da, N-ai uite, văzut uite, sau? uite, la vașchirii. Lavaș chiri, da, preferata mamei mele, lavaș chiri, ea de întotdeauna preferată. Pare aceasta. ok aia la preț. Brânză topită, deci se găsește și aici. Au multe tipuri Mi de s-a brânză, făcut dacă poftă vreți. de brânză tăptă, dacă ține să crezi. Am văzut-o pe asta Păi și ia-ți bine. asta chiar e super accesibil, adică e vreo 5 lei sau Les 4 lei. enfants. Creamy, Văd că am avut așa dacă o e pronunție dulce. nazală. Eu tind să cred că e dulce, E, că tot ce la fac e vașchiric dulce. e un pic dulcică, dacă vrei să Păi nu, testezi. asta nu e la vașchirii, Da, e am mai înțeles, ieftin. Dar ce fac cu ea? Mănânc așa goală asta. Luăm și o cost de pâine, te rezolvăm cumva, nu-ți face griji dacă te-a apucat. Uite cât de interesant că au și opțiunea cu nuci. Oamenii Da, nu da, se da. jocă, ei chiar știu ce e bun. Au făcut direct, la noi trebuie să cumperi nucile separat, brânzetele separat. Nu, frate, da. combini, tu faci Ca să fi triunghiuri, fost pui... complet ar fi trebuit să aibă și struguri. Păi probabil au și cu struguri, nu știu. Dar oricum asta ți-am zis, mi se pare chiar ok prețul, 5 lei. Cam Chiar așa. arată foarte bine, Asta. serios, adică și produsele și ambalajele, Da. cum să vă spun, la noi nu găsești așa ceva și dacă ai găsi, ar fi destul de scumpe.
Ce-am văzut că pun aici în iaurturi, că am avut poftă într-o zi, pe lângă că majoritatea sunt dulci, pun gelatină și zici că sunt niște budinci. Ai văzut cum efectiv se desprinde așa n-ai textura iaurt. de iaurt, e ceva mult mai dens așa. Și pare ciudat la început, dar după aia te obișnuiești. Dar oricând să știi, dacă ceva nu-ți place de aici, ai opțiunea ta preferată. Pești din ăștia uscați. Mamă, deci s-a făcut o poftă. Glumim, Iasmin este chiar anti-pești din ăștia uscați, nu-i plac deloc, mai ales cu miros. Am găsit și ouă, 6 de cartonul de 10 bucăți. Bineînțeles că aici, după cum vă povesteam de fiecare dată, nu sunt ținute la rece. Temperatura camerei, ușor călduțe. Avem aici și cloșca cu pui și cu ouăle, da? Deci să înțelegem întreg ecosistemul, de unde provine găina, de unde provine Adică nu sunt de vacă sau sunt de găină. Sunt de găină, de exemplu. Au ouă de găină corecte. Naturale. Și dacă vrei poți să faci aici, să iei și cu un peștișor din ăsta. Crezi că asta e sugestia? Asta e sugestia de servire, sigur că da. Dar chiar și așa, cu aceste prețuri, noi nu suntem convinși să gătim acasă. Cel puțin pe Iasmin Dar dacă era 20 de bani un... Da, deci nu vrea să gătească nici tu acasă, pentru că, din fericire, să mănânci în oraș e mai ieftin decât dacă cumperi de la market. Da, dar problema nu numai asta, că să zicem că nu e neapărat, poate iese la fel, dar faptul că trebuie să stai să gătești și după aia să cureți tot ce ai făcut mesul din bucătărie. Deci aici diferența asta de a cumpăra de la market și de a mânca în oraș este atât de mică încât nu prea merită să mănânci acasă, ceea ce e foarte tare. Doamne, dar de ce arată așa? Cred că de la gelatina aia se descompun. Deci 6.000 un iaurțel, adică vreo 90 de bani sau 80 de bani. Destul de ok prețul, dar v-am zis, gelatinoase. Există chiar și mai ieftine. Da, dar mare sortimentație, dacă mă întrebi. E și o muscă moartă aici. Ai sesizat totul rapid, nu? Da. Dacă mă întreb sincer, destul de mare sortimentația pentru Asia. Adică, în general, în Asia noi nu prea găseam iaurturi. Păi da, ei nu cred că mănâncă prea mult. Aici este un raion destul de specific corean, unde putem găsi o grămadă de murături, pentru că ei sunt foarte mari specialiști pe murături asortate. Și la fel și aici. Deci toată zona asta este cu acest specific. Și scrie în coreană, iubire, uite-te. În coreană mie cam plouă în gură, că îmi plac foarte mult murăturile astea. Ăsta e cu fish cake, cu tartă din asta din pește și cu ramen. Probabil că se pune direct în apă sau nu știu cum, are direct sosul sau se mănâncă așa calde, nu știu. Dar arată foarte bine, adică ambalajele foarte. Da, arată bine, dar 70.000 cu 70.000 mănânc câte de mare direct. Da. Deci prețurile în continuare sunt mari, e clar, astea sunt turistice. Noi pe stradă în permanență auzim niște oameni care merg cu un scooter și urlă în continuu bam tao. Noi așa ziceam că e cu t sau așa. Dar se pare că este eu așa te înțeleg că e bambao, dar poate se aude b-ul ăla la ei altfel, pentru că asta vând, chifle de genul ăsta. Da, deci sunt niște chifle cu umplutură de carne sau cu ce Dumnezeu mai fi, dar peste tot. Deci când veniți în Vietnam, invariabil să auziți dintr-un difuzor bam pao, bam pao, bam pao, bam pao, în continuu, dimineața până seara continuu să auziți asta. Uite, au și ouă de preperiță în interior. Da, deci sunt multe variante de bam pao. Arată bine. Uite că am găsit și o ofertă la crembuști, nu? Sau cărnăciori, ce sunt așa? Deci pentru românii noștri. Pentru românii noștri. Poate vă înțelegeți greu cu mâncarea vietnameză sau nu aveți curaj să încercați. Stați liniștiți, veniți în Vietnam, au și crembuști, au și iaurturi, au și brânzică. Au și bere ieftină. Bine, n-au telemea. N-au telemea din de noastră. Asta e dureros, dar măcar crembuști. Și vino că au un întreg raion, iubire, au un întreg raion. Dar vezi că e pe bogăție, uite, de serios, deci ai de ales o grămadă de variante. Mi s-a făcut poftă de da. Aproape că nu ne-am organizat prea bine, am venit destul de mâncați la aceste cumpărături. Ia uite că am găsit și ulei de floarea soarelui, ceea ce iarăși e destul de rar de găsit în Asia. Mamă, e vreo 12 lei și ceva litru de ulei. E ceva, da, e ceva. Pentru că ei aici nu au floarea soarelui, nu au culturi de floarea soarelui. Da, dar ei oare ce ulei folosesc? O fi de porumb? De porumb și... Sau de susan? Sau de cocos? Da, cred că de cocos. Dacă ați văzut vlogurile noastre din Coreea de Sud, asta este hot potul, e un fel de carne în asta de făcut pe grătar, cum mănâncă coreenii. Sau în tigaie. Sau în tigaie, sunt fâșii din astea foarte subțirele de carne, pe care ele fac în general la grătar, așa, unde stau și beau soju, cam asta e specificul corean. Deci dacă ajungeți în zonă, cam asta trebuie să faceți. Eu am gătit Iasminei de foarte multe ori așa ceva
și de-aia sunt un real specialist în tipurile de mâncare Da, coreeană. acum s-a pensionat, nu mai gătește, Acum- mănâncă doar la restaurant. Da, acum am retras. Glumim, unde ne permitem mâncăm la restaurant, unde nu mâncăm în oraș, dar aici ne permitem în oraș. Vrei cartofi wedges? Nu. Că sunt 16 lei un kil. Nu sună bine, ia uzi. Da, nu mi se Bun pare prețul. prea. Nu? mi se Nu? pare. Pe 16 lei un kilogram? Nu mai Da, știu măi, exact bine, în care ce? Păi, prețul dar în pe România cred că e 2-3 lei un kil și ți faci tu. Păi da, da, în Asia cartoful nu prea e de găsit. Păi da, dar nu mănânci cartofi. Da. Asta e. Îmi place mai mult orezul. Mi se pare mult mai ok. Cotlet de porc 16 lei 1. Păi și noi ne plângem de prețurile din România. Păi ia scoate să vedem cât de mare e sau Nu, care e dar treaba serios, cu el. adică ce porc e? Că nici nu zice, e un porc special. Păi poate e Ok, porc destul Kobe. de lat, într-adevăr, da. E destul, chiar e din Japonia. Ai ce văzut? de- Ce-i drept. Aia l-am E văzut cât că e două împănat. bucăți de la noi, dar 16 lei Păi ăsta. da, măi, vede, dar pare ceva mai special, cred că a ascultat Japanese numai... technology. Da, vezi că a ascultat numai muzică sinfonică, știu eu, e o strategie în spate. Scump, domne, scump. Ia să ne poate găsești și niște mici pe aici, că dacă e găsesc pe bune, deci aia îi gătesc acasă. Dacă îmi găsești Nu. mici aici, orice nu, dar mici da. Deci mici Nu. se fac acasă. Dar multe bucăți de vită, așa, care arată destul de bine, sincer. Da, da, da. da. Poate Apucă gătești poftă. niște vite, luăm un vin și vită. Facem o seară romantică. Păi la cum plouă afară, Arată ok, adică e cam 16-25 de lei o porție din asta. da, deși careper sunt niște rulouri micuțe, adică sunt niște fâșii așa. Cam cum... Da. 300 de grame totuși, da. nu e chiar... Da, da, uite că nu sunt chiar așa de subțiri, eu am crezut că sunt mai micuțe. Roșii, 42.900, pare că e ofertă. Îmi spune aici că e best price. Da. E decent prețul, ce-i drept, dar nu știu de unde vin. Da. Asta sunt curioasă. Arată Nu un pic zice. bătute. A, zice Vietnam. Da? Sunt crescute aici. Ia uzi. Cred că știu unde e, în zonele alea muntoase, dacă ți amintești tu, când am explorat data Unde trecută. aveau și castraveți. Da, unde aveau și castraveți și mai multe. Ia să vedem, pe legume cum mai stau. De castravete. Da, iubite, asta e castravete vietnamez. Oh my god. Este imens, uite-te și tu cât am mai castravetele. Vai de mine. Extra largi, 31.000. Zici că e doblecel, e mai mare ca un doblecel. Da, e mai mare 31 de mii decât pe kilogram. Da, pe kilogram. Da. Da, Ia uite hai la- să vedem kilul la cartofi. Imediat, uite și morcovii sunt 24.500. Wow. Ia, 46 de mii kilo de cartofi. Tot Da. din Vietnam. De ce au cartofi în Vietnam? De ce îi vând așa scump? pentru că nu aș Poate avea n-au o solul explicație suficient foarte, de bun și poate Probabil doar în anumite că zone. nu sunt ușor de cultivat, dar oricum arată bine. dacă te Arată uiți. bine, dar scump. Uite, poți să-ți iei sushi cu niște icre super verzi, super fosforescente. Tu Nu, am vezi crezut cât că de bine sunt arată? alge ale, sincer. Oh my god, icre negre. Mamă, zici că sunt Mamă, și pele, cu așa. alga asta neagră, uite cât de elegant. Da, sunt foarte elegante. Și 12.000, e cam același preț ca la oricare. Da. Bun. Și uite câte mai sunt și în fața, e mai multe variante. Wow, nu mă așteptam la o secțiune așa mare de sushi sau, mă rog, fructe de mare dată. Deci fii atentă că peștii, dacă sunt serviți așa la casă, nu vin simpli, da? Îți dă un fir de ceapă, un pic E de... gata, deci Da, e doar la arunci în tigaie și e gata fezandat așa, știi? Deci nu l-am marinat. Nice Dar touch. fii atentă, surpriza serie, ia uite aici. Dacă vii la supermarket, wow. poți să găsești și niște viermi de mătase, mă cred că sunt. așteptam. Sau nu, ăștia de bambus. Bine, la asta nu mă așteptam, Deci sunt în aceeași categorie. Da, pe lângă celelalte variante de a cumpăra Deci, pești. ce e foarte, îmi place că ei tratează foarte frumos viermii aici, sunt considerați fructe de mare. Exact. Poate chiar sunt fructe de mare, poate. Da. Deși ăștia nu par, Nu parcă sunt din aia fructe de bambus. mare, dar îmi amintesc că am văzut și la market lângă creveți. Într-adevăr, era o doamnă care vindea viermi și creveți. Deci, Cu bere, știți, cum merg la fix, ca și chipsurile. și între timp avem aici o mare... Ce e asta? Explica și mie. Jackson, nu știu ce e asta, dar să-mi spui că e un calamar, iubito ăsta. Fii atent, e o secțiune de calamar. Voi vă dați seama ce crește în apă? Deci, Bună, da. dar Cam- asta ce e? Carne tocată de pește? Ce e? Astea sunt buze de găină. E ultima apariție. E un fel de scăricică asta, de la vreo 20.000. Păi da, de 20.000 100 de grame. Da. Deci aici suntem în secțiunea cu porcării, Exact. care arată bine dacă te uiți așa. Adică e ceva și în Da. regulă cu lumina. Fii atentă că ne fac ăștia din lumină. Dar nu-mi Deci place o lumină cum- roz așa, Pare vezi? așa totul spre sângeriu, nu-mi Da, place. pare un pic sângeriu, ce drept.
Dar găsim deci și porc. E ofertă la cotlete de la 12.800 la 12.800. Bună ofertă. Super bună ofertă. Ne luăm că e ofertă, iubire. Trebuie neapărat, clar. Best offer. Văd că au și o secțiune destul de extinsă de patiserie, însă ceea ce mi-a captat cel mai mult atenția este acest croissant turchit care mi-a și amintit de China, pentru că în Shanghai am gustat pentru prima oară. Este foarte interesant, vedeți, e foarte plat, dar de fapt când te uiți de aici este un croissant întreg. Foarte fain arată. Și Iasmin și-a găsit pâine pentru brânza topită, ia să vedem dacă a Din găsit seară și ce am Gerea. găsit, am găsit pizza. Aoleu, dar chiar mi era poftă de pizza. Mamă, de pare acum. cu porc crocant, Uite nu? ce bine arată. Nu ți se pare că e cu porc crispy? Da, arată chiar Acum bine. a scos-o domnul și Da? a pregătit aici. Cam plouă în gură. Cred că e 43.000 pe bucată. Oh my god, 43.000 o bucată. Nu știu ce înseamnă mieng. Doamne, traduc, că nu-i bine. Păi tu m-ai trimis să iau atunci pizza și am luat cu 150.000 o pizza Cred că e pe mare. bucată. Nu-i bine, nu-i bine. Deci, da. Și pâine din asta tip baghetă. Care e tot scumpă, mi se pare, 15.000. Da, 15.000 destul de La noi o scump. baghetă e 1 leu, aici e 3 lei. Da, nu prea e bine, nu prea e bine. Și pâinea, uite cât de scumpă e, apropo. Deci 25.000, cam 5 lei, câteva feliuțe. Cum se numesc iubire astea? Sunt pastichatos? Pastei de nata. Aha, din Sau Din Portugalia. Dar noi cel mai mult am gustat în Macao, în China. Și în Hong Kong. Și în Hong Kong, deci foarte bune le-am găsit pe acolo. M-a dus Iasminul, deci știa ea bine de tot. Și porumbul, evident, este pus la desert. Normal. Da? La loc de cinste desert, adică poți să mănânci o budincă de... E ca un fel de... pandișpan cu porumb. E ca un fel de tiramisu, dar cu topping de porumb. De Ce ar porumb. zice familiile noastre despre asta? Adică eu cred că ar fi dezamăgitor. Cum ar fi? Să mergem acasă să zicem, vrem și noi să mâncăm un desert. Nu să vrem, să le facem alor noștri, gen să le zicem că le facem ceva dulce și să-i servim cu asta. Clar ar zice că ne batem joc de ei. Da, sau că am luat o raznă. Ce s-a întâmplat cu ei? Că nu mai sunt cei pe care îi știam odată. Vrei tort? Arată bine, nu pot să zic. Dar destul de cartonos, să zic Poate așa. e fake. Nu, Da. cred că e real care Oreo. Ceva Dar e ciudat 32 oricum. de lei, adică, Da. bă, e bine, e bine. Da. Uite că am găsit și chipsuri, Lay's Cu cheddar, cu cheddar. 1,60 lei. Ok. Ăștia care n-arată prea bine, sunt un fel de pufulete cu alge, sunt 3 lei și ceva. Ok. Și au ăștia cu alge, care ne plac nouă din ăștia Thailanda. din Thailanda, da. Dar ăștia sunt 32 de lei. Nu Dar mai e știu exact cât mare erau în porția. Thailanda. Tot cam așa era, da. Tot 5 lei și ceva. Deci ne plac foarte mult chipsurile astea cu alge. Îți plac așa mult încât ai luat pachetul ăsta mare? Măi, sincer, da, cred, chiar da, atât. Nu, da. chiar atât. Ezit să-ți răspund pentru că gândul meu tot stă la pufuleți. Știți cum e? Vrabia Serios? mălai visează. Așa sunt, eu sunt vrabia care visează la niște mălai expandat în formă de pufulete. Aici ei nu au pufuleți. Deci dacă sunteți mâncători de pufuleți, aduceți-vă la pachet, la Geamantan, că nu găsiți pe aici. 50 de lei? Mamă, dar e ok, super greu pachetul și arată genial, dar Da. coaja nu se mănâncă, nu? Doar nuca din interior, nu? Da, clar. Adică e doar de prezentare chestia asta și 50 și ceva de lei. Sau 60, nu știu, scump. Poate pentru oamenii ăia care și-au luat suveniruri ca nebunii, de ce am văzut, apropo de ciocolata aia la 20 de lei, una din aia mică, coreenii își luaseră sacoșe întregi și cred că poți aici, adică sigur poți aici să le împachetezi în carton și mă gândesc că le pui la cală Da. sau le trimiți prin Da, poștă. e cu siguranță ceva de, uite, free carton packaging, bine, tu poți să le ambalezi în carton, asta e clar. Da, în nu o cutii treabă. mari. Dar după aceea să poți să le bagi probabil la poștă sau să le trimiți cu avionul dacă ai nevoie. Cam asta e ideea aici. După cum prea bine ne știți, noi trăim minimalist, am luat destul de puține lucruri cât să încape într-o gentuță, printre care se numără și un articol vestimentar pe care am rugat-o pe Iasmin să-l ia. Sunt o femeie modernă. Așa, și un pic de apă. N-am cheltuit foarte mult, dar ne-am făcut distracția aici și v-am și arătat cam ce înseamnă o sesiune de cumpărături. Să nu credeți că suntem niște fițoși pentru că noi nu gătim acasă, ci am venit în oraș să mâncăm după ce am făcut cumpărăturile, pentru că aceste două feluri de mâncare sunt 17 lei. Adică, amândouă, da. Deci mâncăm pe săturate două feluri de mâncare, unde Iasmin are creveți și orez și fructe de mare. Iar eu aici am niște pui cu ceapă caramelizată Ciuperci. și
și ciuperci, adică uitați-vă cât de bine arată aceste două feluri de mâncare, pe care dacă nu ar fi fost să le gătim acasă, ar fi fost destul de complicat, ce să mai e clară treaba, nu? Și avem și roșii vietnameze. Avem exact și roșiile vietnameze pe care le-am văzut mai devreme la Deci supermarket. găsim ingrediente de la supermarket. Exact. Dar sunt tăiate, Pregătite tot ce trebuie. Acestea fiind spuse, cu speranța că v-ați simțit bine și astăzi alături de noi, vă pupăm cu mare drag, ne punem să mâncăm că ne e o foame de nu se poate. Nu uitați să lăsați un subscribe, un like, un comentariu și de curând un hype. Vă mulțumim din suflet, vă pupăm cu drag și ne vedem în următorul vlog. Mai bine! Ciao, ciao!